Hristos în această dimineață? Mai tare ca până acum? Mai mult ca până acum? Haideți să-L dăm pe El!
Haideți să cântăm lui Iisus, haideți să cântăm vrednicia lui. În cuvintele noastre, haideți să le înălțăm pe el. Oh, Iisuse, ești venit, aleluia. Iisuse, ești venit, oh, ra, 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 ești vrednic, Iisuse.
rostesc numele Tău. Căci Tu îmi dai puterea, suflarea pe vie, minunea vieții mele. Thank you.
Văd plinătatea grației tale.
toți într-o rugăciune înaintea lui Dumnezeu, în care să declarăm această măreție a Lui și în care să nu ne mulțumim doar că atât, să ne rugăm și să mijlocim pentru Biserica lui Hristos, să glorifice și să-L mărească, să-L preamărească pe Dumnezeul ei. Haideți să aducem Biserica lui Hristos din țara noastră, din orașul nostru, din lumea întreagă și să mijlocim pentru ca Biserica lui Hristos să-L glorifice și să-L preamărească prin tot ceea ce face ea, prin lucrarea de copii, prin lucrarea de misiune, prin lucrarea cu familii, cu single, prin închinare, prin rugăciune, prin tot ceea ce se, prin lucrările sociale, prin tot ceea ce facem, să nu ne pierdem motivația aceea de a-L glorifica, de a-L preamări, de a-L onora pe Dumnezeu, de a-L înălța pe Dumnezeu. Fie Domnul înălțat în mijlocul bisericii sale, aici pe pământ, oriunde se cheamă numele Domnului. Haideți să mijlocim cu întreaga biserică, haideți să mijlocim cu toții, pentru ca Biserica lui Hristos să-L preamărească pe Domnul prin tot ceea ce face, să nu ne abatem de la ținte, ci Domnul să fie preamărit, Domnul să-L fie înălțat prin faptele noastre, prin tot ce spunem, prin tot ce se zice, prin tot ce se face în națiune și în biserică, numele Domnului să fie înălțat. Haideți să mijlocim pentru aceasta, haideți să ne rugăm pentru aceasta, amin. Biserica locală, pentru fratele păstor Marcel, ori de câte ori predică Evanghelia, ori și în ce oraș se duce, ori și în ce biserică merge, să fie însoțit cu putere de Sus și numele Domnului să fie glorificat, numele Domnului să fie înălțat. Haideți să ne rugăm pentru fratele păstor Daniel Matei, oriunde îl duce Duhul Domnului și oriunde vrea să-l folosească, să fie îmbrăcat cu putere și numele Domnului să fie glorificat. Haideți să ne rugăm pentru Alfa Omega, pentru posturile de televiziune și media creștină, pentru ei, Domnul să le dea trecere, să le deschidă noi frecvențe, noi canale, noi oportunități, să umple resursele lor și să toarnă berșugul lui de binecuvântare peste ei, să dea o parte greutățile cu care se luptă și să înlăture orice piedică din calea lor. Haideți să ne rugăm ca această lucrare de preamărire a Domnului, de glorificarea numelui Dumnezeu, să aibă impact în națiunea română și oriunde pe glob, oriunde, să nu fie națiune pe globul acesta care să nu poată să privească prin satelit la transmisia Alfa Omega și prin aceasta lucrarea Domnului la nivel mondial să fie glorificată. Haideți să ne rugăm pentru toți slujitorii Dumnezeu din biserica locală să poată mărturia lor și slujirea lor să glorifice pe Dumnezeu, să glorifice pe Iisus mai mult și mai mult și impactul lor să fie mare. Haideți să ne rugăm pentru asta. Dumnezeu nostru, venim înaintea Ta în această dimineață, Doamne, și, Doamne, Te preamărim pe Tine. Tu ești Dumnezeu cerului și al pământului. Tu ești Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Doamne, ne proșternem înaintea Ta în această dimineață și recunoaștem, Doamne, că nu este alt Dumnezeu afară de Tine. Recunoaștem că Tu ești izvorul înțelepciunii, Doamne. Recunoaștem, Doamne, că Tu ești adevărata viață, Doamne. De aceea, în această dimineață, Doamne, venim înaintea Ta, Doamne,
Ne smerim înaintea Ta, Doamne, și aducem pe slujitorii Tăi înaintea Ta, Doamne. Ne rugăm în această dimineață, Doamne, pentru pastorul Marcel Struber, te-l aducem înaintea Ta, Doamne, și te rugăm, Doamne, să-ți reverși favoarea Ta peste el. Oriunde se va duce, Doamne, cuvântul Tău, Doamne, cuvântul adevărului, Doamne, să fie propagat cu putere, Doamne. O, Doamne, lucrarea Ta să nu fie făcută prin putere, Doamne, prin putere omenească, ci să fie făcută prin Duhul Tău cel Sfânt. Ne rugăm ca orice loc, orice loc care va fi atins de talpa piciorului lui, Doamne, acolo, Doamne, ungerea Ta să se coboare, Doamne. Acolo puterea Ta, Doamne, să fie la lucru, Doamne. Pentru că Duhul Tău cel Sfânt este Cel care aduce viață. Pentru că Duhul Tău cel Sfânt este Cel care vindecă. Pentru că Duhul Tău cel Sfânt este Cel care eliberează. Pentru că Duhul Tău cel Sfânt este Cel care restaurează. De aceea ne rugăm ca în anul acesta 2014... Tu, Doamne, să-l folosești pe Marcel Strubert ca o voce în România. Ne rugăm pentru păstorul acestei biserici. Ne rugăm pentru fratele Daniel Matei. O, Doamne, te rugăm să-l binecuvântezi cu sănătate. Doamne, dă-i zile binecuvântate pe acest pământ și înmulțește zilele vieții lui, Doamne. Și te rugăm, Doamne, ca fiecare dintre noi, Doamne, să ne faci parte, Doamne, și să fim, Doamne, un sprijin, o susținere pentru el, Doamne. Ca el să-și împlinească mandatul, ca el să-și împlinească chemarea, Doamne. Ne rugăm în această dimineață pentru televiziunea Alfa Omega, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, că Tu folosești acest canal de televiziune, Doamne, și fă să curgă râurile vieții. Fă să curgă râurile vieții, Doamne. O, ne rugăm și spunem în această dimineață, prin credința în numele Lui Iisus Hristos din Nazaret, televiziunea Alfa Omega, ridică-te și mergi înainte, urmează-ți Dumnezeul tău. Ai ajuns în locul în care ai ajuns pentru că Dumnezeu ți-a dat favoare, pentru că Dumnezeu ți-a deschis ușile, dar ne rugăm să mergi înainte, să ai propășire, să ai belșug de binecuvântare. Deschideți ochii să vezi oportunitățile pe care Dumnezeu le aduce în viața ta, televiziunea Alfa Omega, și binecuvântează România. Transmite puterea cuvântului lui Dumnezeu. Binecuvântează România și du-te în fiecare casă, pătrunde în fiecare casă și adu viață. Acolo unde este deznădejde și descurajare, adu încurajare prin cuvântul lui Dumnezeu. Acolo unde este suferință, adu balsam vindecător prin vocea slujitorilor tăi. O, Doamne, ne rugăm, Dumnezeul nostru, ca toți ceilalți păstori, ca toți ceilalți prezbiteri, ca toți ceilalți diaconi, Doamne, să fie unși cu puterea Duhului Tău cel Sfânt. O inimă plină de dragoste pentru Tine, Doamne. O inimă plină de sacrificiu, Doamne. Îți mulțumim că anul acesta Biserica Agape își va lărgi teritoriul. Așa ai vorbit, Dumnezeule. Așa ai spus, Dumnezeule, peste această biserică. Și noi credem cuvântul Tău, Doamne. Noi credem că ceea ce Tu spui vine în ființă. De aceea Te binecuvântăm pentru planul Tău. De aceea Te binecuvântăm pentru lucrările Tale. Doamne, deschide-ne ochii ca biserică, Doamne. O, înflăcărează-ne. Trezește-ne pe fiecare dintre noi, Doamne. Să luăm, Doamne, fiecare dintre noi atitudine cu privire la viața noastră și să Te urmăm din toată inima, Doamne. Să Te urmăm pe Tine, Doamne, și să fim la dispoziția Ta pentru ca Tu să-Ți faci lucrarea Ta și numele Tău să fie de cinste, de slavă și de glorie și toate popoarele să Te laude și să Te binecuvânteze, că Tu ești Dumnezeu cerului și al pământului. Tu ești Jehova Tsavaot, Tu ești Jehova Nisi, Tu ești Jehova Tzidkenu, Tu ești Jehova Shama. Binecuvântat să fie numele Tău cel Sfânt. Haleluia! Lăudați să fie Domnul, vă rog să dați mâna cu cei din stânga, cu cei din dreapta, să binecuvântați numele Domnului, mulțumim echipei de laudă și închinare, Domnul să-i binecuvânteze, binecuvântat să fie numele Domnului, haleluia!